Hei, salutare! Sunt Mario și sunt aici cu Teo, care are și el un canal de YouTube și astăzi facem tipuri de fotbaliști. Buia! Fotbalistul care îi place să zică malău. Malău, ce-mi place să ștesc! Wow! Malău, ce-mi place să nu nimeresc! Fotbalistul care driblează tot și zice am încercat. Fotbalistul care ratează mereu. Din nou, fotbalistul care nu nimerește poarta niciodată. Fotbalistul care simulează mereu. Fotbalistul care are artificiu în fund. Și dă cu... Fotbalistul care se joacă cu kendama. Fotbalistul din elicopter.